Bună ziua! Astăzi vom face chifteluțe de pui. Haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie și cum le vom prepara. Pentru rețeta de azi ne trebuie 400 de grame de carne tocată de pui, o ceapă tocată fin, 3 căței de usturoi, 2 ouă, 300 de ml de ulei, o legătură de pătrunjel tocat fin, o legătură de mărar tocat fin, 3 felii de pâine înmuiate în apă și apoi stoarse bine, sare și piper. Preparăm compoziția pentru chiftele. Peste carne punem ouăle, ceapa, radem usturoiul, verdeața, pâinea, două lingurițe cu sare. Sare puneți după gust, sare și piper. Și acum o linguriță cu piper. Amestecăm bine totul. Gustați din compoziție și dacă mai trebuie sare, mai puneți. Eu o să mai pun puțin. Am amestecat bine compoziția și acum formăm chiftelele. Ungem tava cu puțin ulei. Asta ca să nu se lipească chifteluțele de tavă. Și ungem și mâinile la fel cu puțin ulei. Și începem să formăm chifteluțele. Eu le voi face rotunde, însă puteți să le dați orice formă doriți. Continuăm la fel până ce vom face toată carnea. Din când în când mai ungem cu ulei. După ce am dat formă chifteluțelor, mergem cu ele la aragaz să le prăjim. Într-o tigaie punem uleiul și așteptăm să se încingă. Uleiul s-a încins, acum punem chifteluțele. Le lăsăm să se rumenească bine pe o parte. Când s-au rumenit bine pe o parte, le întoarcem și pe cealaltă parte. Le lăsăm până ce se prăjește pe partea cealaltă și apoi le vom scoate pe o hârtie absorbantă. Le pun și pe cele rămase și procedăm la fel. Vă invit să vă alăturați comunității mele abonându-vă la canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și descoperiri culinare extraordinare.